cetină verde de brad, aroma de Crăciun. Sufugi care îi bacicat și rugăciun ne spun. Un mic copil cu ochii mari stătea și aștepta, privind în zare undeva, privirea îi sclipea. Un mic copil cu soare în ochi, cu buze roșii, tremurunde, ce aștepta, cu minte foc, minunde nu știu unde. Ce liniște, ninge, flori de gheață se ivesc, peste geamul amorțit, când ingeri se înmulțesc, cum nu ți-ai fi închipuit. Stau și le privesc din prag, ale lor petale vii, și le mângâi cu mult drag boboceii argintii. Dar zare albă largă e și frigul se întățește. În jurul lui doar vântul sec în șoapte povestește, iar fulgii minși și jucăuși îi cântă un colind. Sunt îngerii firavi ce dansează în ore mari se prind. Steaua împăratul se iveste, steaua curaz mai luminează, sfânta naște adevărază. Of, cine mă ajută? Am atât de multă treabă, cumpărături, curățenie, gătit și pregătit. Aș vrea și eu să gust sărbătorile altfel, mai liniștită. Sunt mereu pe fugă. Dragă, citesc în ziar. Oamenii sărbătoresc Crăciunul, dar nu se mai gândesc la nașterea Domnului, la pruncul Iisus. Mamă, tată, cine este pruncul Iisus? Îmi spune și mie. Of, părinții mei, sunt mereu ocupați. Aș putea să merg eu la piață să fac cumpărăturile, de acord? Cumpărați brazul, oameni buni! Ia brăduțul de la mine de Crăciun să-ți meargă bine! Ce frumoși brazi! Ei ne împodobesc Crăciunul! Moșule, spune-mi, ce sărbătorim de Crăciun? Din nașterea pruncului Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, în peștera din Betlehem, nu un copil ca oricare altul, căci El este Fiul lui Dumnezeu. Cum a fost nașterea Lui? Chiar dacă El, ca Fiul lui Dumnezeu, ar fi putut să se nască într-un palat, așa cum se cuvinea unui împărat,
A venit pe lume într-un staul de vită înconjurat de animale. A fost o noapte magică. Se auzea cântând corul de îngeri și de păstori. Trei înțelepți bătrâni, albiți de zile, veniți-au călărind pe trei camine, cu mult alai, cu fală îmbelșugată, călăuziți de steaua numinată. Lei sunt fir de aur și mătasă, ce trebă trâng, pătrând încet în casă, și în colțul ei ce mai ferit, găsesc pe maica pruncului dumnezeiesc. Ea toarce firul neted din fuior și mișcă leagănul cu un picior. Cât de simplă în port aceea care primește de la îngeri închinare. Pe haina lungă, fără strălucire, pogoară văi marama, ei subțire, doar strălucește lin în părul ei, cu nună măestrită din scântei. Nu știu, leagănul acoperit, mișcându-se în colțul lui ferit, e cântecul lumecosului sus sau poate cântecul cântat de sus? Și noi cu magii în gând călătorim și pruncului și noi îi dăruim. Rămâne rugăciunilor fierbinți și aurul simțirilor cuminți. Și dacă n-avem smirnă de iubire, noi te rugăm, stăpâna, cu smerire, tot tu să ne trimiți din cer, de sus, vreun bob să-i aprinde lui Iisus. Când fum de smirnă, miresmat, să dea lăcașul tău cu străluciri de neam. În noaptea sfântă de Crăciun, pe drumul nins cu lună, trei magi călari cu suflet bun aleargă împreună. De unde vin? Cum se numesc? Ce doruri frământă! Spre oile iezle ei călătoresc și cerurile cântă și cântă în inimile lor. Aprinsă bucuria, a s-a născut Iisus Hristos, a s-a născut Mesia! Nu mai e mult de mers, steaua noastră e foarte aproape. Suntem trei mari călători crai, ca frați iubitori. Voi colini neumblate și păduri nedesfundate, pretutindeni noi umblăm și de Hristos întrebăm zicând, unde s-a născut un crai mare de curând? Eu Gaspar mă numesc și aur vreau să îi dăruiesc. Eu sunt craiul Baltazar, din Persida am pornit, după stea ce s-a ivit, ca ce proroci aflăm de un crai mare pe pământ. Am pornit să-l găsesc, să-i duc darul ce-l slujesc, să merg să mă închin și eu ca unui Dumnezeu. Eu sunt craiul Melchior, de la răsăritul cerului, la fel și eu am plecat, după stea ce s-a arătat, spre înaltul împărat, și am pornit că să-l găsesc, să-i duc darul ce-l slujesc, să merg să mă închin și eu ca unui Dumnezeu. Îngerii au coborât la păstor de i-au trezit și cum stau dezlăvâiat că în înger se arată. Fața lui când dozăresc e din spaimă cremenesc, iar al Domnului trimis din cerul așa i-a zis. Să nu vă înspăimântați! Eu sunt Solie și vă vestesc cu bucurie că vesel ați tot omul fie. S-a întefricit poporul ca să născut Mântuitorul. Jos în staul coborâți și în iesle o să găsiți. Prunc în scuteți și în ce ai înfășat, Iisus ți-l așteptat. Am testat să-l aviți la ei. Prunc în nas să se găsim, din genunchi să așezăm, Iisus să ne închinăm. Și dreptul tău îi vom da nepătată dragostea. Sănăție și închinare cântec sfântă, sănăție în cer și pace pe pământ, sănăție azi tot oamă fericit, sănăție sunt copil mult dorit. Omii astăzi s-a născut, Dumnezeu cel fer de început. S-a născut pe fân uscat de îngeri înconjurați, s-a născut pe fân frumos și i-au pus nume Hristos. Prunc dumnezeesc frumos, ce pe noi din iad ne-a scos și la cer ne-a ridicat, iertându-ne de păcat, pruncului ne închinăm, cu credință li strigăm.
Nașterea ta să fie tuturor cu bucurie! Ca la voi, printre turmele de oi. Rugați-vă frumos, Domnul Iisus Hristos. Iată, eu sunt Maria, sunt însăși Maica ta. Am ascultat de Domnul, căci eu sunt roaba sa. Aduc în lume Fiul, al meu cel prea cinstit, va fi suit pe cruce, de mulți va fi jelit. Dar va învinge moartea, prin învierea sa, pe toți ne vei cuprinde și-o sfântă crucea ta. Astăzi vin să mă-mplec genunche, înaintea iezlei tale, copilaș din altă lume, obosit de frig și cale. Să-mplec inima și fața, copilaș din zare albastră, și mă-nchin cu umilință, călător prin lumea noastră. În smirnă ca și imagini, tămâie și niciaur, lacrimele pocăinței îmi sunt singurul tezaur. Ți le aduc acum înainte, cu sfială și rușine, copilaș venit din cerul, să port crucea pentru mine. Sus la pădra Linui, linșia,
iar mama mă așteaptă acasă. Îți mulțumesc, moșule, pentru frumoasă povestire. Crăciun fericit! Dragii mei, sunt și bunicii cu noi aici în seara de Crăciun. Ce poate fi mai minunat de sărbători? Suntem împreună în jurul bradului. Ne bucurăm de darul prețios de a fi împreună, dar să nu uităm de cei ce sunt triști și singuri în această seară de Crăciun. Am trimis pachetele pregătite de voi, familiilor necăjite. Erau bucuroși și vă mulțumesc tuturor. Am pus pe masă cozonacul cu nucă. De vor sosi la poarta noastră colindatorii, se primim cu să cuvin. Șocana cuvin fiert, dar parcă mi se pare că aud sunete de clopoței și glasuri de colindatori. Da, da, sunt colindatori. Tulpina mărului florile d'albe, șade Maica Domnului florile d'albe, șade Maica Domnului florile d'albe. Pe o crenguță rămuroasă florile d'albe, este o leagăn de mătase florile d'albe, este o leagăn de mătase florile d'albe. Leagăn verde luminos florile d'albe, răsărița în el Hristos florile d'albe, răsărița în el Hristos florile d'albe. Leagă-n scump din rai adus florile d'albe, pentru Sfântul prunc Iisus florile d'albe, pentru Sfântul prunc Iisus florile d'albe. Să se legele în el florile d'albe, până o fi mai măricel florile d'albe, până o fi mai măricel florile d'albe. Îngerii îi cântă în cor florile d'albe, dorm copile, dormi ușor florile d'albe, dorm copile, dormi ușor florile d'albe.